Vruți armânia și cum vă tăxi azi oaspitul emisiunea noastră Dini Trandu. Azi vrem de multe ori tu emisia noastră Dini Trandu. De tutti doarele culturali țină redea de năslu până tora. Sunt upsănii zboară ta sposul zugrupsescu Dini, așa cum lipsești, ama tora dioară, va vă spun așa hătoa. Dini Trandu, nu dea dimesla estoa, când o iurtusim ziua națională, una carte Tianami, una carte ți mine vă părăstăsi tu emisigliții tricu, și una carte ți sclea mașii, miră blăstimată, și un om al Dumnezeu. Și mai un om al Dumnezeu putea să-mi da ahâti doară. Și este om, este Dini Trandu, ți azi avem oaspitul noastră emisie. Bună ziua, Dini și Dini Viniș! Bună ziua, Sghinte Aflai Mariană, bună ziua la ascultătorii de țări și ești mult curios că apucăm să zburăm. Dini, mine ești cu multul hărsită că te-am oaspitul emisia noastră. Eu hărsită ca hărhiz Ghivăsescu a este carte Tianami, miră blăstimată și un om al Dumnezeu, o carte îngrăpsită într-o limba noastră de dadă, într-o limba armânească, cu multe zboară fără și ruteșță. Cum a hărhiz să îngrăpsești a este carte și cum te duci după ți obitisiși? Cartea vine din zeană. Vine de la Dumnezeu, cum zicem noi. Nu minteam că torați vără 7-8 mesi, nu minteam că să îngrăsesc una carte, mai ales un roman. Nu s-avea îngăsit mult un roman pe limba armânească. Și îmi vine efectiv sună ziua, luai tableta, așa că ți-ai, să îngrăsesc. Și cât vine în inspirație, că aveam ghivăsit Nicolu de Smirna, ca este Izmirul de azi. Și ca să aducească ascultătorii, la unii n-au spre și unii n-amisa de unii n-au spre Inghiți, fură un război balcanic, n-amisa de Turcia și Gărția. Greții chirură Polimul și apoi a Turții dea de foc la orașul la Căsăbălul Smirna, este mare până că muri peste 100 de oameni și de acolo vine inspirația să îngrăpsesc aici roman, că ți că steace un rinii n-amisa de greci turți, greții ți bănatul Anatolia, Turchii, să-i ducă tu Gărții și era pără 1,5 milion de greci, ți băna de vechiul chiro tu Anatolia, ninga de chiro la Bizanțului. Și acolo câtă Nicolul cu ție, că aici 1,5 milion de greci îl băgară tu locurile, mamul de tu locurile, iubăna armânii. Iubăna de sute de ani anoci, tu Macedonia, partea de Gărția, de la Sărună, până când o bracă, Budena, și acolo este locul eu fură aduși greții piste anoci. Și acolo câtă conflictul n-amisa de armâni, n-amisa de refugiații de aici, apoi normal chivenița greacă îi îndrupa pe refugiați, îi avina pe anuci, le lua unul și alantă, și de acolo porni mintea mea să bagă un roman, istorii, mai multe sunt ficțiuni, mai și un roman o bagă, scoate tu lunină, ca tande se alai, ți-o pățără armânii, tot acel chiro. Acea ca tande și lai ți aduse și la răspânderea armânilor, că poate mas nu era acel tratat de la Luzân, nu va să ajungeam toți armânii a răspândit-o a hâti și a hâti locuri. Nu bitisinica cartea, ama cine reseaște tora la cartea ta este că cură ca una rău. Cură ca una rău și să deșteaptă a hâtea ducheri, câte unoară de dor de locurile noastre, câte unoară te plângu, câte unoară de harau și de harau, am de acel foc ce-l ducem toți tu suflet, aceții știm, nici am istorie armânească, aceții ne băgăm nica întrebări
legate de fara armânească și mas aveam acele chicuti tu istorie care feciră să ajungem uhim tora. Mult mi-a răsești cum desești de acolo părni a răspunderea armânilor toată lumea și așa nici de oameni, cum știi, neastru tu ca relater, ama ți scot mie tu migdania oatu ești roman, iar că mai mulți de armâni nu fuziră din locurile lor de la păpăni, nu fuziră nici tu ca relater, nici tu altă parte, a rămas acolo și a luptat ca oaia este nie doar romanul, s-a luptat să stănă casele, locurile, rădăcinile, că la mine ești migdanii minduiarea de om de a locului. Atel care va logi versească romanul, va vedea că de multe ori ghinii a este minduiare. Noi him de om de a locului. Și sunt și aceli de partea greacă te zice, voi chiți oameni de-a locului. Noi nu vrem să vă agonim, nu vrem să vă lăsăm voi sfuziți de-a oa. Ama sunt mulți de voi decât zură sub a umbra lui României și zic că sunt români. Știi, ața catan de când despărțarea noci și după iradeaua de la Unii Nauste, din despărțarea noci progres pro-români. Ma mine nu este toața parte, toața el mine este chirolul după tamam nintica sacață emigrarea armânilor tu cadre la term. Acolo este. Acea emigrare care Armânia noastră lipsește, să spunem, nu vrură și nu voalizarea lor. Fără mai mulți factori politici, factori sociali, factori de bană, care îi fețără pe a noastră să fugă, că până tu soni din niciun om de ghini nu fute de locul lui, îi se amintă. Este un alatus mare ce se face și tu este o chiro când se spune că armânii vin România ca și vrură ca oații era patrida lor. Patrida noastră este tu locul Daima. Vinere de zori. Este patrida noastră și locurile noastre de Daima sunt locurile iusamintară pupânia noștri și să armâna mea. Așa cum spunea și Matilda Caragiu Marioțeanu, armânii, România și toalanții statii emigrare sunt emigranții se află tu diasporă. După ce viduși în clis ce bitisita este roman, care-i fu duchearea ta? După ce le bitisi mine? Romanul. Duchearea mea fu un soi de nipistipseare. Nipistipseare ți băgai pe cale. Că, cum se zice în minduierile cura, mine când îngrăpseam, știi, părgăsesc, mi pistupsești. Mine nu minduiam când băgam zboarele, când le așteram minduierile pe aceste carte. Și când bitiseam dații file, când bitiseam un capitol, luchiveseam din onoară și mi ciuduseam și mine câte ducheri vinea pe aici, cum se zice, cale de conexie, n-am isa de mine și a cui se zic, și n-am isa de țel din zeană, văchei mine le pitrețea și mine mă le așteram și este una ciudie că, cum se stine, romanul cura ca un răl fără cheadeți. Lobără 8 meși, ma nu îngrăpseam mult. Îngrăpseam poate 3, se hăți în ziua, câte un oară nu îngrăpseam mici, tu vără ziua. Câte că aveam și lucruri, știi cum este, dar apoi mi durea ochii că lucrai, doar lucrează, nu mai scrii cu mâna, stăteam dinaintea calculatorului, tabletă și lumina sau îi curma ochii și nu mi-aguniseam, am ziceam așa, câte zadătora, 8-9 seara, mi băgam la tabletă și când deschideam un robinet, Mariela, când deschideam un robinet, și cura apa și mine m-aș îngrăseam. Așa. Aici se putu chiar, aici se put și duchi după ce lupitiți romanul. Dar apoi a pun duchiare de, cum zicem noi, satisfacție. Nu înghiниtor la zborul. De a bună satisfacție enormă
că putui să bat pe cali multi ducheri. Romana este zborul de piste armânească, că se veadă, că ai baghivesească, că tot, când ne dea aieței armutulați, oamenii la noci, când ne dea să facă ceva, când ne dea păzare, când lua calea fiuoi, când lua calea ca să iti toți vrea să facă. Totdeauna dățea cu Dumnezeu înainte. Și aici se zboară cu Dumnezeu înainte, o să-ți veadă, e proscutit tot romanul cu aici se zboară, cu Dumnezeu înainte. Spre tot el dățea, când fuzea oamenii, stiveag de Dumnezeu. Și e multă pisti tu aici roman, ma are și întrebări de Dumnezeu. Are că Liundarul, mă vreți să zburăm tot la Liundare, personajele romanului, Liundarul ca neade de la prota tile până tu sune este un prept, un călugar și el e acel ce se duce numai un om al Dumnezeu, așa cum și tu de carte, că el își dea de-al Dumnezeu, el la fiate sculia de prept, vrea să lucrează maște Dumnezeu. Nu vrea să lucrează cu oamenii, că el zicea cu zbura cu altul prept, zicea mini, voi să-mi dau al Dumnezeu, că aici este, zicea la chemarea mea, inima îmi spune să-mi dau al Dumnezeu, să voi să nectu în mănăstire și maște Dumnezeu și cu Dumnezeu să-i dau brearea lui. E mă da poia, când vă duci sfații, tu duneaua sau, când dacă țară lăiețile, că taxirețile a oamenilor ce nu mai aveau, nici că nu mai aveau smăcăle, se arzără casele. Dar poia că să bagă nică întrebări și întrebarea că ai tot așa o suveți, o suvedeți, de multe ori băgată tu aici România este că țelă-i Dumnezale, că țelă-i Dumnezale, că țelă-i Dumnezale, că ți-e feața aici, că ți-e multe lăieți. Doar la mine, găsi multe armâni și cum știi istoria lor și amei bănară toate are locuri, de la Muma zăi multe istorii, multe lăieți. Și tu cântiți la noastră că spătăma cel cu o răchire pe țau, că așa și așa și așa, și tu tine-a rămas în cap și mine că am unul doar de la cum vrei să te la Dumnezeu, am unul doar, așa mă învățai, că am spus și alte cărți, feci un fel de ficțiune, când de ficțiune este că personajele le băgai mine numai, nu sunt personaje reale, le băgai mine numele, acțiunile, istoriile, minele băgai pe carte, toate, este un roman este să zicem, la categoria roman de aventură și acțiune și dramă. Aici este un roman ce orice regizor poate să facă un film extraordinar de acțiune. Și când intri tu niețul a romanului, nu l-a luat șturmână. Vine ghizit de 4 ori, când stam, zboară ți le aveam alătusite. Cate oare când l-o iar însea să l-o din onoare. Este un roman de acțiune și intri tu niețul a lui, nu l-a luat de mână.